Centrul Comunitar pentru Învățare Permanentă situat în Parcul Tehnologic și Industrial Timișoara a fost inaugurat astăzi. Centrul își propune să sprijine demersul de ocupare a forței de muncă prin formarea, calificarea și perfecționarea angajaților. Ideea centrului a pornit de la problemele cu care se confruntă piața muncii în momentul de față, iar Alinica, președintele Consiliului Județean Timiș, a vorbit despre două soluții. Una este să fie aduși oameni calificați din alte zone din țară sau chiar din străinătate, iar cea de-a doua este încercarea de reconvertire a meseriilor care au fost importante în economia locală în deceniile trecute. Spre această a doua soluție încercăm să ne implicăm prin realizarea acestui centru pentru a oferi posibilitatea firmelor din județul nostru să găsească personal prin reconversie, recalificare, dar și prin modalitățile clasice de formare profesională a forței de muncă, făcută la nevoile și la cerințele zilei de astăzi, pentru că noi știm că sistemul de educație, mai ales în partea profesională, e destul de în urmă față de nevoile pe care economia locală le are la momentul de față. Proiectul este unul strategic de colaborare transfrontalieră România-Ungaria. Începerea lucrărilor a avut loc în iulie 2021, pentru ca recepția lor să se realizeze în martie 2024. Valoarea lui este de aproximativ 1.800.000 de euro. Centrul va fi operaționalizat în câteva luni. Acum, practic, se poartă discuții cu formatorii profesionali, dar și cu firmele care au nevoie de forță de muncă calificată. Suntem într-un proces de operaționalizare a centrului. Nu spunem că am ajuns la momentul în care operăm, adică furnizăm servicii. O să vedeți în prezentare că vom facilita matching-ul între cererea de formare și cererea de angajare din punct de vedere al calificărilor profesionale. Ne propunem să dezvoltăm o platformă interactivă ca instrument de lucru pentru această rețea de instituții pe care urmează să o dezvoltăm, astfel încât pe această platformă furnizorii de servicii de formare, angajatorii să vadă în moment real ce se cere și cine poate să răspundă la cererile respective. Clădirea beneficiază de două birouri de consiliere individuale în carieră, 6 săli de dezvoltare vocațională, 2 ateliere de creație, o sală IT, un spațiu multifuncțional, un spațiu de socializare sau divertisment, dar și alte spații conexe. Aici avem o sală specializată pentru cursuri de IT, cu o capacitate de 30 de locuri. Are echipările necesare pentru a sprijini dezvoltarea abilităților pentru IT-iști. Avem un spațiu de recreere generos. Centrului pot să ia o pauză de recreere și să se simtă ca acasă, ca în mediul lor. Practic, scopul Centrului Comunitar pentru Învățare Permanentă este acela de a asigura un cadru pentru orice tip de pregătire profesională pentru firmele din Timiș.